Mai este ceva? Încă doi! Vezi ca cine face, ce mănâncă aici la concurs? Ce? Emil, stă bine! Șega, hai la concurs! Aici, Șega, aici. Nu mai veniți! Asta 2 ore și de concurs. Ce? Asta 2 ore și de concurs. Mâinile la spate, nu aveți voie să atingeți, în afară de bot, masa cu altceva nimica. Numai cu gura. Nu puneți mâna, dacă dați de pe jos, continuați de pe jos. Dacă tu ai timp să scuipi sâmbul, e ok. 3, 2, 1 și... Călic! Hai că pot! Hai Călic! Nu amestecăm, ghide! Hai Călic, poți! Hai de mine! Bravo, Emil! Bravo! Hai, Emil! Hai, Sam! Hai, Emil, hai! Hai, Emil! Emil, mușcă la mijloc! Mușcă la mijloc! Emil, la mijloc! Emil, mușcă la mijloc! Mușcă la mijloc! Și se vadă coarja, Emil! Hai, Emil! Așa, Joane, uite acolo, vezi? Opa! Uite, se vede coarja! Se vede coarja! Hai, mă, uite acolo! Ce facem? Gata aici! Uite acolo! Uite acolo! Hai, Emil! Partea asta, aici! Uite! Hai, Emile! Pane! Mare bagă! Hai! Doar nasul! Mai are! Hai! Ia din cei roșu, ia din roșu, ia din roșu! Pane, hai că uite! Gata! Bravo! Să-ți aștepți premiul! Acum poți să respiri! Mai vrea una! Mai plecă-le!